Spălăm bine ouăle cu detergent și burete. Bine și, după cum puteți observa, am găsit la Londra, după câți ani? 3 ani jumate, pentru prima oară ouă albe. Ore trebuie manipulate cu grijă. Da. Wow. Peste ouă adăugăm apă rece și sare. Dar te rog, nu mă întreba de ce trebuie să punem sare peste ouă la fier, ca bar luam. Mi-aduc aminte, am întrebat odată o mătușă de ce se spală arbacicul în 9 ape pentru colivă. Răspunsul mătușii mele a fost: nu știu, mamă, așa am pomenit de la mama și eu și așa fac și eu și fetele mele fac la fel. Deci cam ăsta e și răspunsul meu, sarea. Am adăugat sarea, acoperim ouăle și dăm drum la foc. Pentru cât timp? Să fiarbă cam 15 minute la foc mic. Avem nevoie de 700 de ml de apă clocotită. Observați, ca de obicei, sunt foarte precisă în a măsura. Să sperăm că asta are 250, am pus 2 căni și un pic. Începem cu roșu, culoarea roșie. Avem nevoie de 5 linguri de oțet de 9 grade. Repet, suntem în Anglia. Nu am găsit oțet de 9 grade nici măcar la magazinul românesc. Mi s-a spus că stocul a fost epuizat. Așa că am cumpărat această sticlă de oțet. Have no idea câte grade sunt. Măsurat în Fahrenheit. În Fahrenheit, da. Pe plicul de culoare scrie 5 linguri de 9 grade oțetul să fie. Dacă noi să nu spunem că sunt de 1 grad și să punem 45 de linguri. Ceva de genul. O să pun toată sticlă. Dacă am măsurat bine, cred că este a 7-a lingură. Am să fac 2-3 ouă simple roșii și cât timp am să le las pe astea la colorat, o să pregătesc câteva, sunt mult prea fierbenți. Trebuie lăsate câteva minute, 2, 3, 5 minute în acest șosețel.
O să fac, o să pun un ou. Și am să folosesc frunze de pătrunjel și busuioc. Dacă reușesc să desfac și asta, ca apoi să leg joseta. Pot să mai adaug încă un ou. Și am pregătit 3 ouă cu frunze de pătrunjel și busuioc. După aia jumătatea asta o pun în gază. Pot să iasă de un pic de albastru, verde și puțin galben.